Bună ziua! Mă numesc Stratu Felicia și sunt din Liceul Teoretic Republican Aristotel. Sunt una din coordonatoarele evenimentului de azi în asentiment cu Grigore Vieru, scop al cărui este să aducem puțină artă în inima Chișinăului, artă creată de marele poet al neamului nostru, Grigore Vieru. Acest eveniment constă într-un mic recital de poezie pe care noi dorim să vi-l adresăm vouă, societății noastre și acestui mic parc. Nu am moarte cu tine nimic. Nu am moarte cu tine nimic. Eu nici măcar nu te urăsc. Cum te blestemă unii, vreau să zic, la fel ca lumina părăsc. Dar ce-ai face tu și cum ai trăi? De-ai avea mamă și-ar muri. Dar ce-ai face tu și cum ar fi? De-ai avea copii și-ar muri. Nu am moarte cu tine nimic. Eu nici măcar nu te urăsc. Vei fi mare tu. Eu voi fi mic. Dar numai din propria-mi viață trăiesc. Nu frică, nu teamă, milă de tine mii, că n-ai avut